Astăzi o să vă prezentăm un material incendiar. De ce? Pentru că vă vom prezenta șemineele. De mult ne doream să prezentăm șemineul pentru că prezența focului în casă e un lucru sublim. Dar focul controlat, fără să vină pompierul, ci doar să mă bucur de spectacolul focului, atât din punct de vedere vizual cât și caloric. Da, majoritatea clienților care vin la noi vor lucrul ăsta, vor să se bucure de foc și să se bucure în siguranță. Avem toată gama de șeminee pentru exterior, pentru interior, pentru apartamente sau case. Din punct de vedere al combustibilului, ce soluții mi oferi? Avem mai multe soluții în funcție de casa clientului. Șemineele pot fi cu combustibil solid sau gazos, lichid sau electric. Sunt șeminee care încălzesc aerul, sunt șeminee care poate să-ți încălzească aerul din toată casa, sunt șeminee care încălzesc prin sistemul de radiatoare toată casa și aceleași șeminee care să îți dea și apă caldă menajeră. Asta înseamnă că șemineul poate fi folosit ca o centrală termică? Da, avem șeminee și sobe cu lemn sau peleți care pot fi folosite ca centrală termică. Acestea se pot monta în paralel sau și în paralel cu centrala automată a casei, gaz, electric, sau poate fi montat în paralel cu panouri solare. Șemineul e foarte interesant, dar unde sunt toate celelalte, să spun, accesorii ale unei centrale termice? Pompe de recirculare, boiler? Da, automatizarea se montează în camera tehnică. Când living, în sufragerie, vei avea doar focarul, focul, elementele de decor și atât. Astfel ai un șemineu cu dublă funcționalitate. Te bucuri de foc, de flacără, de lemn ars. Iar de căldură se bucură toți cei prezenți în casă, chiar dacă ar fi în cel mai îndepărtat colț al ei. Ce fac în cazul în care doresc să-mi achiziționez un șemineu cu coșul? Pentru că eu zic că e foarte important casa mea să fie sigură. Din fericire, noi avem soluția. Că avem parteneri care produc coșuri profesionale, sigure. Noi oferim asistență tehnică, comercializare, montare, service, garanție, post-garanție pentru toate produsele. Avem pachetul complet, pachetul la cheie. Nu rămâne decât să vă gândiți dacă doriți prezența focului viu în casa dumneavoastră. Dacă doriți să vă bucurați de un asemenea șemineu, adresați-vă specialistului, acesta vine, constată ce tip de coș aveți, dacă e ok, bine, dacă nu, nu, dar cu siguranță vă veți bucura pe timp lung pentru că garanția e mare, iar investiția vă veți bucura pe măsura investiției de căldura dorită în casa noastră, atât sufletească cât și fizică.